Hei, hei, hei! Bună dimineața și bine ai venit în acest canal de YouTube. Da. Ți-a fost dor de mine? Mie cu siguranță mi-a fost dor să fiu aici și să fac videouri pentru tine. Așa că astăzi vin către tine cu un nou video pe acest canal. Nu e așa că e super fain că putem să ne revedem în orice moment aici, pe acest canal? Doamne, ce binecuvântați suntem că avem acces la atât de multe oportunități de a ne conecta. Astăzi vreau să te întreb un lucru foarte simplu. Și o să-ți povestesc după aceea și contextul în care vine întrebarea mea și contextul în care am căpătat inspirația asta să împărtășesc exact acest lucru cu tine. Întrebarea, în primul rând, și chiar te invit la un moment de reflexie pentru tine în dimineața aceasta, sau poate în seara asta, sau oricând vizionezi acest video. Întrebarea mea pentru tine este: pentru ce îți poți lua angajamentul pentru o întreagă viață? Pentru ce anume din viața ta tu poți spune cu certitudine că este ceva ce poți face zi de zi pentru tot restul vieții tale? Pentru ce îți poți lua angajamentul în ceea ce privește viața ta? În ceea ce privește iubirea de sine din viața ta? În ceea ce privește creșterea ta? Sănătatea ta? Ce vrei tu? Ia-ți câteva momente să te gândești la acest lucru. Și descoperă care este lucru pentru care îți poți da cuvântul. Contextul în care a apărut această inspirație este că ieri am văzut la un prieten drag de pe Instagram că el anunța că începe un Lifetime Challenge, un challenge pentru viață întreagă, în care el va dedica câteva minute antrenamentului fizic zi de zi. Și la momentul la care am văzut acest mesaj, gândul meu a fost wow, that is a lot. Sau în românește, asta este o grămadă de responsabilitate. Și apoi am început să mă gândesc eu pentru viața mea. Oare aș putea să fac acest lucru? Oare aș putea să-mi dau cuvântul pentru ceva, pentru restul vieții mele? Oare aș putea să-mi dau cuvântul pentru iubirea, pentru corpul meu și pentru grija și sănătatea din corpul meu? De ieri încoace mă tot gândesc la asta, iar acum a venit momentul să mă dau jos de pe gânduri și să intru în acțiune. Așa că am ales ca de astăzi să intru într-un lifetime joy, o să spun și de ce joy, în care să aduc sănătatea în corpul meu. Aș vrea să-i spun un lifetime joy, o bucurie de viață, pentru că am senzația că dacă o voi numi provocare, mintea mea o va considera ca ceva dificil de dus la capăt, ceva provocator. Și atunci vreau ca a mea minte să fie confortabilă cu ceea ce urmează să fac pentru propria mea sănătate. Întrebarea este: ce faci tu? Pentru ce îți poți da tu cuvântul în propria ta viață? Ce vis măreți ai în propria ta viață astfel încât să intri într-un lifetime joy în direcția acelui vis? Și ce poți face zi de zi, ca tu să transformi acel vis în realitate? Dacă simți să împărtășești, te rog, folosește zona de comentarii. Eu abia aștept să aflu și să mă las inspirată de povestea ta. Îți mulțumesc tare mult că ai fost aici. A fost o bucurie ca de fiecare dată. Te îmbrățișez cu drag și ne revedem în curând.